Cuvântul lui Dumnezeu pentru astăzi. Istoria lui Iosif și istoria ta. Dumnezeu a schimbat răul în bine și anume să scape viața unui popor în mare număr. Geneza, capitolul 50, versetul 20. Aceasta este istoria lui Iosif pe scurt. Frații săi l-au aruncat într-o groapă, șeful său l-a trimis la închisoare, iar Dumnezeu l-a așezat pe un tron. Iată ce putem învăța noi de aici. În primul rând, visele tale se pot împlini altfel decât ai gândit. Ca băiat, Iosif a visat că va ocupa o funcție înaltă, dar Dumnezeu s-a gândit la ceva mai bun, salvarea unui popor. Ceea ce plănuiește Dumnezeu pentru tine va depăși deseori așteptările tale, îi va binecuvânta pe alții și va promova împărăția lui pe pământ. În al doilea rând, când ai impresia că pierzi, de fapt înveți. Când ai parte de tratament nedrept și când treci prin încercări, nu câștigi nimic dacă te văicărești. În plus, nu crești în timp ce cârtești. În fiecare experiență se găsește o învățătură. Așa că strânge foloasele și mergi mai departe. În al treilea rând, caută promovarea divină în locul promovării proprii. De fiecare dată când Iosif a încercat să se promoveze singur, lucrul acesta s-a întors împotriva lui. Iată ce s-a întâmplat când l-a rugat pe paharnicul regal, care i-a fost tovarăș de celulă, să-l recomande înaintea lui Faraon. Mai marele paharnicilor l-a uitat. Geneza, capitolul 40, versetul 23. Iosif a învățat din situațiile dificile că biruința vine de la Dumnezeu și că noi trebuie să-i recunoaștem meritele pentru asta. Fără îndoială că singura avansare care contează e cea pe care El ți-o oferă. Așa că, roagă-te, Doamne, ajută-mă să privesc aceste dificultăți ca trepte spre maturitate. Dă-mi răbdare să pot aștepta promovarea care vine de la Tine. Ajută-mă să nu uit că sunt binecuvântat cu un scop, ca să-i binecuvântez pe alții.